Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi m-am să testez câteva noutăți de la McDonald's. Am fost la McDonald's și am cumpărat un Big Tasty Barbecue care a costat 28 de lei, un Big Tasty Bacon care a costat 26 de lei, o plăcintă cu căpșuni 7 lei 30, cheddar sticks 10 lei 90, cartofi mici și un sos sour pentru că fără ele nu se poate, pe care toată lumea cred că le știe. Iar acum să trecem la halit. Acum să începem cu Big Tasty Barbecue Bacon. Așa arată. La prima vedere arată ca un Big Tasty normal. Are sos de barbecue, ceapă, roșii, salată, câteva feșii de bacon, bucata de carne și o felie de cheddar. Baconul și barbecue-ul, sosul de barbecue nu îi schimbă foarte mult gustul, cel puțin nu până acum. Să-l vedem și pe cel cu Big Tasty Bacon. Așa arată. Are varză, roșii, ceapă, câteva fâșii de bacon, bucata de carne și cheddar. Acesta nu are acel sos de barbecue, are sosul acela clasic care este în fiecare Big Tasty. Ingredientele noi le schimbă puțin gustul, dar nu foarte mult. Să vedem și cheddar stick-urile. Când le-am cumpărat mă așteptam să fie mai mari, dar sunt cam cât degetul meu mic. Așa arată. Sunt crocante, cheddarul se simte foarte bine. Stick-urile sunt bune, doar că sunt într-o cantitate extraordinar de mică. Și ultima, dar nu cea din urmă, plăcinta. Așa arată, cred că toată lumea știe cum arată.
Pe bun scria că este doar cu căpșuni, dar conține și iaurt. Nu simt nicio diferență între plăcinta asta și bucățele alea mici de Fornetti. Plăcinta este foarte bună, îmi place mult mai mult decât cea cu vișine și mere. Haideți să tragem și o concluzie. Concluzia ar fi că burgerii au fost super buni, doar că nu m-au impresionat, deoarece nu prea se simte mare diferență. Este doar un Big Tasty cu câteva picături de sos de barbecue și câteva fâșii de bacon. Cheddar stick-urile mi s-au părut foarte bune, doar că sunt destul de scumpe și într-o cantitate extraordinar de mică. Plăcinta mi s-a părut și ea foarte bună, chiar o să mi-o mai iau dacă o să mai mănânc de la Mac. Cartofii și sosul toată lumea știe cum sunt, deci nu are rost să le fac o clasificare. Așadar, înainte de a încheia acest video, vreau să vă invit să apăsați pe butonul de like, un subscribe și să-mi dați un follow pe pagina mea de Instagram care este în descriere.